Mai departe trecem la, pardon, era invers, la gemeni. Dragi gemeni, pentru voi, după cum putem vedea, la voi se activează casa 4. Se activează axa fixă, să o numim așa, casa 4, casa 10. Și foarte important și în cazul vostru. Hai să vedem ce am scris pe aici. Axa caselor 4, 10, unde se activează eclipsa în cazul tău, are legătură cu familia, cu trecutul, cu creșterea și individualizarea noastră ca persoane, da? Cum suntem noi sau cum vrem să fim, unde vrem să ajungem. Casa 10 este vârful cel mai înalt din cartea natală, în care vorbim despre, nu știu, aspirațiile noastre, să zicem, într-un fel sau altul, da? În momentul în care cariera poate fi aici, profesia și așa mai departe, dar plecăm din trecut, plecăm din casa 4. În casa 4 se întâmplă eclipsa în cazul vostru și are legătură cu rădăcinile tale, adică modul în care ai fost crescut și de ce nu în ziua de astăzi este casa familiei pe care ți-ai construit-o. Ce critici ai în legătură cu modul în care tu ai fost crescut sau familia în care te-ai născut? Poate unii dintre voi aveți foarte multe critici la adresa părinților, la adresa educației și a creșterii voastre. Poate v-ați dorit întotdeauna să fi avut o copilărie sau o altă familie în care să vă fi, nu știu, de ce nu, să vă fi crescut într-un alt fel, în care voi îl vedeți imperfect. E ca și cum nu ești mulțumit de faptul cum ai fost crescut, ai strâns foarte multă ranchiună, de ce nu, în legătură cu părinții, cu familia și toată această ranchiună pe care tu ai strâns-o, sau poate nu e neapărat ranchiună, este pur și simplu ai ajuns să fii foarte exigent, inclusiv cu tine, sau foarte critic cu partenerul de viață. Scoți în evidență absolut orice lucru pe care îl face, probabil, care ție ți aduce aminte, pentru că aici este inconștient, da? Este ca și cum imprimat în tine acest trecut. Este Gemenii, da? Indiferent că vorbim despre soare, ascendent, gemeni sau orice altă persoană din altă zodie care aici îi cade în casa 4, gradul 24 din Fecioară, este una dintre pozițiile cele mai complicate în această eclipsă, însă vorbim despre tot ceea ce tu ai reprimat, tot ceea ce în momentul de față iese inconștient, toate cele lucruri care ți-au făcut foarte mult rău în copilăria ta sau în părinții poate nu au fost pe placul tău sau n-au știut să facă mai mult. Aici este vorba despre un trecut foarte intim care te afectează încă în viața de zi cu zi. Trebuie cumva să te eliberezi, să te vindeci de acele critici la adresa părinților. Poți să faci un soi de să încerci să faci terapie ca să poți să scapi. Până nu vindeci această parte a ta, nu vei putea ajunge la acest nivel la care vrei să ajungi. E o cheie foarte importantă pe care trebuie să o conștientizați. Așadar, vindecă-ți tot ce are legătură cu familia, cu părinții. Renunță la a mai fi critic cu partenerul de viață, cu copiii, să fii foarte exigent sau strict, pentru că aici vorbim de toată acea energie negativă a fecioarei în casa ta, în casa cu familia pe care ți-ai format-o, dacă ai o familie, da? Sau dacă vrei să-ți formezi o familie, mare atenție, pentru că aici nu
vei reuși să-ți formezi o familie sănătoasă dacă pornești cu aceste, hai să numim așa, exigențe, da? E ca și cum respingi orice persoană care și-ar dori să aibă o relație cu tine, o respingi instantaneu pentru că tu emani această energie de exigență din cauza rănilor din trecut. Aici vorbim despre ceva foarte profund la voi. Voi trebuie neapărat să vă vindecați această zonă a trecutului în legătură cu părinții sau cu modul în care ai fost crescut, cu rănile pe care ți le-au provocat cândva. Și să nu mai fii atât de atent la toate detaliile în care să scoți în evidență tot timpul, să zici, că faci aia, tu faci aia eu, de ce așa, de ce nu invers. Deci toate chestiile astea trebuie cumva scoase din sufletul tău. Dacă nu poți, încearcă să mergi să faci terapie, pentru că e nevoie neapărat să vindeci această zonă din viața ta. Poate fi pentru alții dintre voi că eclipsa asta să vă pună în evidență obișnuința de a trăi în trecut, adică să vă refugiați în interiorul vostru. Și asta vă condiționează în continuare în prezent, adică de câte ori cumva dai de greu, e ca și cum te bagi într-o carapace. Este un fel de fugă pentru a te proteja, însă nu-ți faci absolut deloc bine. Pentru că tu atunci când te duci la tine acasă și stai singur și te gândești că ai fost rănit sau că te-au rănit acum, în prezent, te rănește cineva, te duci la tine acasă, te încui în casă și începi să critici la sânge și începi să zici cine și ce lucruri, nu știu, poate zici, de ce? De ce nu a mie? Aici victimiz foarte mult, este casa racului, da? Victimiz foarte mult, îmi plâng de milă, eu sunt persoană bună și toată lumea își bate joc de mine. Deci aici sunt foarte multe lucruri interioare, strânse, obiceiuri, un obicei emoțional de a mă proteja crezând că sunt victima tuturor persoanelor din jurul meu. Însă e momentul să văd că nu face absolut niciun bine. Da? Să trăiesc în continuare, să mă refugiez în trecut. Aici e un soi de vindecare a acelui copil care a fost, acelui copil vulnerabil, pentru că toți am fost copii vulnerabili, și să-ți asumi, pentru că aici în față îl avem pe Saturn cu soarele și ți se spune, într-un fel sau altul, ți atrage atenția, îți spune adevărul sau realitatea în față și zice, ok, nu mai ești acel copil vulnerabil, ai o vârstă, câți ani ai în momentul de față? Îndreaptă-ți atenția către exterior, nu către interior. Nu mai sta doar în interiorul tău, exteriorizează-te, mergi către, nu știu, ocupă-ți timpul aici, ca și cum ocupă-ți timpul nu cu muncă, atenție, pentru că aici nu vorbim refugiază-te în muncă. Mulți dintre voi poate o faceți, da? În momentul în care sunteți așa căzuți emoțional, preferați să vă duceți să băgați ore de muncă până cădeți lați. Vă duceți acasă, dormiți și la revedere. A doua zi e același lucru. Nu e despre asta. Aici e vorba despre, ok, e momentul să începi să îți uh, îndrepți privirea către care sunt visele tale, proiectele tale, ce ți-ai dorit să studiezi, ce ți-ai dorit să, ce carieră ți-ai dorit să, ce nume vrei, ce reputație vrei să ai, poate fi orice, nu neapărat că e jobul aici, da? Soarele, am explicat în lecția 4 despre astrologie, reprezintă și figura tatălui pe harta noastră natală. Aici poate că n-ar strica să fii un pic realist în privința tatălui. Dacă aici vorbim despre Aici e, hai să zicem, mama, dacă vrei, și aici e tata, pentru că este axa familiei pentru voi. Încă nu v-ați
format ca individ, încă sunteți copii vulnerabili sau vă simțiți ca niște copii vulnerabili și aici este vindecarea relației cu mama și cu tata. Fii realist în momentul de față al vieții tale. Cum se comportă părinții tăi cu tine? Pentru că dacă ai părinți care, într-adevăr, sunt încă stricți, că poate aici vorbim despre exigențe și strictețe și critică și control din partea părinților încă la vârsta ta adultă. Aici e momentul să Saturn zice ok, ok. Câți ani ai? 3 ani, 5 ani, 10, 15? Câți ani ai? Asumă-ți responsabilitatea în a scoate din viața ta aceste persoane, chiar dacă sunt părinți și foarte mulți dintre noi zicem, vai, părinții nu contează cât sunt de răi sau, mă rog, cum or fi ei, trebuie să iubim necondiționat. Nu există așa ceva, scoateți-vă din minte prostiile astea. Mergeți, dragii mei, și faceți terapie, că nu trebuie să mă credeți pe mine. Aici vorba despre eliberare de figura mamei și a tatălui, că îți mai pot face rău și la vârsta adultă. E momentul să închei un ciclu cu ei, da, într-un mod foarte conștient și asumat și să spui, ok, vă scot din viața mea pentru că nu se mai poate cu voi. Da, nu neapărat că poate fi pentru toți gemenii, însă dacă vorbim despre o situație în care părinții încă îți controlează viața la vârsta adultă, aici e momentul să iei atitudine. Pentru alții dintre voi ar putea să ne vorbească aici că ar trebui să-ți îndrepți privirea către, hai să spunem așa, către carieră, profesie, imaginea ta publică și reputația ta, după cum am spus mai devreme. Examinează-ți viața în totalitate și vezi dacă ești pe drumul pe care ți-l dorești din punct de vedere profesional. Dacă există vreun progres în viața ta din punct de vedere profesional. Axa 4 și 4-10, casa 4, casa 10, după cum am spus, ai de văzut cu familia și cu individualizarea ta ca persoană, creșterea ta. Aici sunt copil vulnerabil, iar aici sunt adult. Da? Așadar, nu mai fugi de responsabilitatea ca adult în momentul ăsta al vieții tale și creează-ți un drum în viață, fie el din punct de vedere profesional sau familiar. O altă chestiune, întreabă-te sau fii realist, pentru că aici avem energie de realism, da? Încearcă să detectezi dacă ai tendința să visezi cu ochii deschiși în ceea ce privește cariera sau o anumită profesie. Ai tendința să visezi cu ochii deschiși, să trăiești mai mult în imaginația ta, adică stai și te gândești la vreau să ajung acolo, nu știu, în 5 ani mi-am propus să termin facultatea X sau cursurile Y și după aia să profesez, să fac ceva cu ceea ce am învățat. Dar au trecut deja ani și ai rămas tot la nivel de imaginație? Sau pur și simplu ești confuz, nu știi ce-ți dorești să faci din punct de vedere profesional? E momentul să începi să te centrezi, îl avem aici pe Saturn, care te va pune cu picioarele pe pământ. Centrează-te, fii realist, da? Disciplinează-te într-un fel sau altul și asumă-ți responsabilitatea unei cariere sau a unui renume sau a unei reputații în cazul în care vrei să ai o carieră sau un job în care să fii bine văzut, pentru că aici e zona cea mai înaltă, insist, în care ne dorim să ajungem toți, da? Să fim sus din punct de vedere financiar. Nu mai va da în lumea haotică, iluzorie. E momentul să-ți asumi timpul pierdut, în cazul în care ai pierdut timp, mult timp și n-ai făcut nimic cu tot ce ai învățat, și să începi acest proces de 6 luni de zile, nu e de pe o zi pe alta, insist, în care să te responsabilizezi fără să te critici, fără să începi să-ți arunci cuțite în tine și să zici, aoleu, de ce n-am făcut, dacă făceam atunci, dacă... Nu. Ia-o ca și cum de la zero, da? Conștient, acum, în care zici, ok,
N-am știut să fac mai bine, mă apuc și fac acum, pentru că acum, într-adevăr, conștientizez că trebuie să fac anumite lucruri, da? Din punct de vedere profesional. Studiile pe care le-ai făcut, centrează-te să crești mai mult și mai mult ca individ, ca persoană, pentru că aici vorbim despre a te individualiza tu ca adult în momentul de față. Să știi cine ești, să știi ce meriți, să știi că nu te mai poate controla nici mama, nici tata și nici nimeni. Familia pe care ți-ai format o mare atenție aici, pentru că putem să vorbim pentru unii dintre voi de faptul că sunteți foarte uh, controlatori, să zicem așa, cu tot, cu partenerul de viață, trebuie să fie ca voi. Mare atenție, mania de a fi ca voi trebuie să dispară. Da, aici este vorba despre a ne privi în oglindă comportamentul pe care îl avem în casă, pentru că se răsfrânge asupra celor mai apropiați. De ce nu? Frustrările pe care eu le am nu pot să le răsfrâng asupra familiei. În primul și în primul rând, poate ar trebui să fie eu strict cu ceea ce, hai să zicem, nu strict, dar trebuie să fiu conștient, pentru că vorbim de conștiință, da? Să fiu conștient că ceea ce fac sau comportamentul meu în casă cu familia mea nu este sănătos. Și să mă eliberez de el, să renunț la a mă comporta în felul ăsta, da. Pentru că te poți simți victima partenerului de viață inclusiv și nu este despre asta. Nu ești o victimă. Aici vorbim despre nu ești o victimă, privește realitatea așa cum este. Da. Mai departe. Fără reproșuri. Deci aici ca și cum ai nevoie să te vindești din punct de vedere emoțional ca să nu mai și să nu mai reproșezi, da? Nimănui absolut nimic. Nici mamei, nici tatălui, nici bunicilor, dacă ei te-au crescut, nu contează cine te-a crescut, nici partenerului de viață, nici nimănui. Nu mai reproșa absolut nimic, pur și simplu fă acel proces de vindecare emoțională și asumă-ți responsabilitatea care îți corespunde ca adult, da? Pentru a putea să scapi de acel bagaj emoțional. Din punct de vedere al lui a sextilului care îl formează Uranus cu Soarele și Saturn și a acestui trigon care îl formează Luna, ajutorul sau energia fluidă, pentru că este o energie fluidă, acțiunile tale trebuie să fie pe schimbare. Aici, ce vrea să zică schimbare? Zona Taur în casa 12 este tot un soi de manie în care noi inconștient avem tot reacții gen, hai să zicem, zonă de confort, într-un fel sau altul. Dacă prefer să stau degeaba și să văd cum trece timpul și să văd cum, hai să zicem așa, îmi doresc să fac multe lucruri din punct de vedere profesional. Dar vezi, Doamne, din cauza lui mama și lui tata că nu m-au dat la școală sau la facultate sau nu știu unde sau nu știu ce, eu prefer să stau în zona de confort. Nu renovez absolut nimic, nu schimb absolut nimic la mine, nu-mi schimb gândirea rigidă, nu-mi schimb, nu știu, nu schimb nimic în zona mea de confort. Prefer să stau la Netflix și să mănânc semințe decât să fac o acțiune care să mă ajute să nu mai dau vina pe mama și pe tata și pe modul în care m-au crescut și să stau toată ziua să îl critic pe celălalt că nu face, dar nici eu nu fac nimic. Da? Aici este inconștient, zona de confort trebuie, într-un fel sau altul, acționat asupra acelei zone de confort ca să mă ajute să mă vindec în primul rând și în al doilea rând să mă îndrept către această, hai să o numim, poziție înaltă în care vreau să ajung din punct de vedere profesional. Dragii mei, cam asta este, nu mai am altceva pentru voi.
Așadar, dragii mei, cam astea sunt interpretările. Singurul lucru pe care mai am aici este, v-am anunțat de la început că am un set de întrebări. Luați foicică și pix și scrieți-le, pentru că trebuie să răspundeți. Știți răspunsurile deja. 7 întrebări avem. Prima întrebare este: ce obiceiuri nesănătoase trebuie să elimini din viața ta, da, din viața mea, și nu vreau, sau nu pot, în momentul de față, mă costă foarte mult să elimin acel obicei prost. Cum pot să am un stil de viață mai sănătos și ce ar trebui să fac pentru a reuși? Ce rutină, da, întrebarea 3, ce rutină nu îmi mai este de folos în această nouă etapă a vieții mele? Pentru că trebuie să renunțăm la anumite rutine, să nu uităm, da? Hai să vedem. Ajunge atâta hărți natale, mă mai vedeți și pe mine. Ce trebuie să vindec în viața mea? Sănătatea fizică, mentală, emoțională, toate trei, relația cu mine însumi, gânduri obsesive, relația cu familia, relația cu partenerul de viață. Ce voi face eu pentru a vindeca? Cum trec eu la acțiune? Sau ce acțiuni fac, într-un fel sau altul? Pentru că nu este suficient să-mi doresc să fac ceva dacă nu trec la acțiune, după cum am spus în acea configurație care este fluidă cu Uranus în Taur, da? Nu e suficient să stau degeaba și să știu că vreau să fac, trebuie să fac. E nevoie de efort și e nevoie de compromis. Întrebarea 5. Ce structuri rigide din mine trebuie să eliberez pentru că mă limitează, nu mă lasă să trec la un alt nivel, nu mă lasă să cresc, să evoluez? Ce compromis îmi asum de acum înainte pentru a avea o viață de calitate? Responsabilitatea, Saturn, da? Întrebarea 7. Ce fantezii sau vise ireale am în capul meu și eu nu conștientizez că sunt doar vise, doar fantezii? Ce poveste a construit mintea mea și nu este adevărată? Ce neg în realitatea mea? Ce spun că nu este adevărată în realitatea mea? Ce nu vreau să văd? Ce prefer să nu aud în jurul meu? Ce nu vreau să recunosc că nu e adevărat? După cum am zis, acea cauză și efect. Dacă în viața ta se întâmplă în momentul de față niște lucruri, sunt actele fiecăruia dintre noi, au consecințe, după cum am spus. Așadar, dragii mei, nu mai am altceva. Wow, am făcut aici o grămadă de ore, am vorbit. Vă doresc eclipsă ușoară și plăcută și spor la muncă, pentru că ne ajută să fim din ce în ce mai buni. Vă pup! Ne vedem data viitoare și aștept comentariile voastre sau dubiile, dacă le aveți. Ciao!